Așa. Ne bucăm partea, nu? S-a pus cârțitoare pe perete, Ah, stai așa, ține. Coaile? Nu, mă, mi s-a prins chelea între ei. Dumnezeu, mătii. Ce mă? Și-a prins chelea de la coaie. Ce și-a prins? Ha? Chelea de la coaie. Poți să râzi și tu un pic mai încolo. Merge, mă? Deci asta se mor de nu dau pe YouTube. Du-te, bă, că faci la bani. Da. Ce, nu-i bună? Paranoic. Dar poate nu mai ține nimeni aici, să mor eu. Dar tu ce faci, mă? Eu golesc plătere. Mă, ce? Dacă era Dacă soare... dai pe YouTube, vreau să mă vadă bunicul că fumează. Dracu m-am... Păi ce trebuie să știi el, că te-am dat pe YouTube? Am scuturat țigara pe aici, ce de acum mă arde. Oi, mult. Te arde? Să mă rog, mă arde. Ai poziția asta nasoală care te ieșită. Zic, se uită la Lindic, așa se uită. Da, că îi băga mai... Vezi cine înseamnă că cine știe care a dat? Asta nu prea știe. Păi cum, că zicea că e non-stop? Nu sau cine? Non-stop lipsă? Da. Nu merge cu scârțitoarea. Dar nu... Bă, mai lasă-mă ce te grăbești. Ia puțin, faci. 1 secundă. Ajung eu în fața aia. Dacă trebuie să meargă, mă rog, cum am dar a tras. Mă rog, trebuie să mă tras pe ăla. Păi și ce filmează Victor? Nu știu, coaiele, Să vadă... Lumea cât de harnici suntem, băi. Uai, ce ia mine în casă, doamne. Ce faci? Ar să-l prind când e te cam ceva. Da, mă, să fie mai deschis. Păi da, ce te grăbești ca fata la... Să filmez în casă, mă fac de hăcat în pola mea să vadă dacă sunt. Că prea tare, după nu mai este. Hai să-l facem, te nu în partea aia. Bă, dar filmezi în continuare. Dar cine filmează, bă? Păi eu nu te mai țin. Păi mă ții și filmezi. Deci comună îl ții și comună filmezi. Și cu aia altă Țin mor. aparatul în dinți, mă, și... În timp ce... A, bă, terminăm azi sau...